Bună! Hai să vorbim împreună despre SLAP și ce e de făcut. Termenul a fost definit de americani în anii 80-90, apoi a fost definit de canadieni și australieni, dar în ultima vreme și europenii au prins gustul proceselor de hărțuire a jurnaliștilor, ONG-știlor și comunităților. Uniunea Europeană a început să vadă cu îngrijorare fenomenul, mai ales în ultimii ani. Potrivit rapoartelor Comisiei privind statul de drept în 2020 și 2021, mai multe state membre au văzut că jurnaliștii și alte părți implicate în protejarea interesului public se confruntă din ce în ce mai mult cu amenințări și atacuri în legătură cu publicațiile sau activitatea lor sub diverse forme, inclusiv prin desfășurarea acțiunilor SLAP. Unul dintre cele mai celebre exemple este cel al jurnalistei malteze Daphne Caruana Galizia, împotriva căreia, la momentul asasinării sale, existau pe rol peste 40 de procese civile și penale de calomnie și defăimare în legătură cu activitatea sa de investigație. I-au omorât căței, au șantajat-o, au încercat să facă orice împotriva ei și ulterior a celor care i-au preluat investigațiile. La înmormântarea ei, arhiepiscopul Maltei le-a spus jurnaliștilor prezenți să nu obosiți niciodată în misiunea voastră de a fi ochii, urechile și gura oamenilor. E mai ușor de zis decât de făcut. Dar ăla a fost momentul în care Uniunea a realizat că e necesar un cadru care să ghideze țările spre respingerea rapidă a unor astfel de abuzuri și ingerințe în democrația unei țări. În primăvara lui 2022 a publicat o recomandare către statele membre privind protecția jurnaliștilor și apărătorilor drepturilor omului implicați în acțiuni de mobilizare publică împotriva procedurilor judiciare vădit nefondate sau abuzive. Ce ne sfătuiește Comisia? Pe noi, pe toți? Sau mai degrabă pe statele noastre? Ca acestea să colecteze în mod constant și transparent date despre procedurile judiciare vădit nefondate sau abuzive împotriva mobilizării publice, iar această monitorizare să includă informații suficiente pentru ca autoritățile și alte părți interesate să cuantifice și să înțeleagă mai bine fenomenul, inclusiv pentru a oferi sprijinul necesar persoanelor vizate de acestea. Ce mai vrea Comisia? Să se ia măsuri eficace, adecvate și proporționale. Adică cum? Să se asigure că ce cadre juridice sunt în acest moment aplicabile în țări, oferă garanțiile necesare abordării procedurilor judiciare vădit nefondate sau abuzive, cu respectarea dreptului la un proces echitabil și a dreptului la libertatea de exprimare. Să urmărească asigurarea disponibilității respingerii rapide a procedurilor vădit nefondate împotriva mobilizării publice și să prevadă alte căi de atac împotriva procedurilor judiciare. Să se asigure că normele lor aplicabile defăimării nu au un impact nejustificat asupra libertății de exprimare și sunt suficient de clare, iar sancțiunile nu au un caracter exagerat sau disproporționat. Să se asigure formarea tuturor celor implicați, să o sprijine și să facă cunoscut publicului larg pericolele la adresa democrației pe care acest tip de proceduri legale le reprezintă. În România, amenințările legate de integritatea fizică au fost mai puține, iar SLAP sunt mai greu de identificat, pentru că, de multe ori, astfel de cazuri sunt înregistrate de instanțele de judecată în temeiul dispozițiilor generale privind delictul sau măsurilor provizorii. E greu de estimat ce proporție dintre acestea se încadrează în definiția SLAP, dar pot fi identificate cazuri particulare. Haideți să le trecem în revistă împreună. În 2017, un gigant tech a inițiat o acțiune în răspundere civilă delictuală împotriva unui reprezentant al unui ONG centrat pe drepturile omului, care publica subiecte de interes public pe blogul său. Activistul a făcut public pe social media un scurt film în care arăta haosul din data center-ul Casei Naționale de Asigurări de Sănătate. Compania avea legături și contracte cu CNAS și a fost menționată întreagăt în video, într-o bucată extrasă dintr-o știre mai veche. Compania a cerut în instanță ștergerea filmulețului, publicarea hotărârii în social media și în publicațiile care îl preluaseră și daune de aproape 50.000 de euro. Reclamantul mai cerea și 16.800 de euro taxe legale. Cauza a fost respinsă pe fond, iar firma nu a contestat decizia. Exemplele de
Procese civile împotriva participării publice nu se limitează la procesele de defăimare. De exemplu, 3 ONG-uri au solicitat în instanță suspendarea și anularea permiselor de construcție ale unor dezvoltatori imobiliari. Cererea lor a fost respinsă și au fost obligați la plata cheltuielilor de judecată. În vara anului 2022, ei bine, dezvoltatorii au demarat procedurile de executare silită împotriva celor 3 ONG-uri pentru costurile de judecată și, pentru că creanțele puteau fi executate, a cerut și insolvența acestora, susținând că ONG-urile nu au fonduri pentru a acoperi costurile și că trebuie să fie împiedicați să mai depună acțiuni pe care le considerau nefondate împotriva lor. Unul dintre ONG-uri trebuia să plătească aproximativ 9.800 de euro cheltuieli de judecată, iar cauza împotriva sa a fost admisă într-o procedură rapidă. Asociația s-a apărat, spunând că desființarea ar fi un mod de a pedepsi faptul că a acționat în interes public, dar a pierdut și pe fond și în apel și a fost desființat prin hotărâre judecătorească definitivă. Cel de-al doilea ONG așteaptă apelul pentru datoria sa de aproape 8.500 de euro, iar cazul împotriva celui de-al treilea e abia în procedură administrativă, dar au fost pedepsiți. Primarul versus jurnaliști e unul dintre cele mai comune exemple de slap și cel mai ilustrativ e cel al lui Daniel Băluță, primarul sectorului 4, care se luptă cu jurnaliștii de la Libertatea. El a depus peste 30 de dosare civile și plângeri administrative împotriva ziarului și a cerut jurnaliștilor să nu mai menționeze numele său în reportaje. Prima serie de 7 articole incriminate vizau legăturile între funcționari ai primăriei și persoane din lumea interlopă, activitățile de promovare personală din bani publici sau documentau achiziții imobiliare dubioase în Grecia. În unele era abia numit, iar în cele în care era acuzat, îi fusese solicitată opinia. A cerut în instanță daune morale de 100 de lei, dar și ștergerea articolelor de peste tot. Prima instanță i-a dat dreptate și în fața revoltei editoriale a lui Cătălin Tolontan a mai dat încă o dată în judecată publicația. Libertatea a mai făcut însă ceva. Nu doar că a documentat neregulile, dar a și preluat un articol din publicația Newsweek, ce dezvăluia alte probleme ale lui Băluță. Așa că acesta a reclamat la DICOT faptul că reporterii au format un grup criminal organizat cu scopul de a-l șantaja. Ambele publicații nu făcuseră decât să publice materiale jurnalistice despre gestionarea greșită a licitațiilor și a contractelor publice. Reporterii au fost audiați de procurori, puși ei înșiși în fața camerelor de luat vederi, iar Cătălin Tolontan a fost obligat de procurori să păstreze tăcerea timp de o lună. Asta e cea mai grea pedapsă pentru Tolontan și pentru jurnaliști în general. Dincolo de glume, asaltul juridic al primarului împotriva jurnaliștilor de la Libertatea a tras un semnal de alarmă atât în Uniunea Europeană, cât și în Statele Unite, pentru că raportul Departamentului de Stat privind drepturile omului l-a dat ca exemplu de hărțuire a presei în România. Și nu sunt singurele exemple.